știe cum merge. Vrea să-i spună, e gravidă, dar nu vrea să-i spună. Taci că vine. Taci că vine. Nu, Leos. Dă-ți la o parte. Ia, ia. Ia, vezi. Ce s-a ars? Nu s-a. Ia uite cine a venit. Să rămână. Bună, unchiule. Bună, dragă. Ce faci, mamă? Ești bine? Miroase bine. Hai să-ți spun ceva de mâncare. Nu, mersi. Nu mi-e foame. Nu-ți e foame? Ai grețul, ai baldusele. Nu, pur și simplu nu mi-e foame. O să merg să mă schimb și o să-l mai caut pe Robi. Da, da. Ah, copilul. Da, frumos. Du-te, dai grijă cum calci, cum mergi, că să nu te obosești prea tare. Ok. Babuțuică. Puteai să fii și mai subtil, totuși. Da? Vrei să spun eu subtil de ce mi-ar arde mie acum? Doamne, ți-e arde numai de prostie acum. Nu acum, tot timpul. Dar tu nu prea mai ai început să cascăți. Da, mă, Marcele, da, lasă-mă, lasă-mă. Te aduce aminte, Marie, când am făcut o bădănuță? Când s-a născut, am făcut socotelă și mi-am dat seama că atunci am făcut-o. Era la Sfântul Gheorghe, pe plajă, acolo, în Delta. De Dunărea cu marea, nu? Și... Să uit. Cum să uit eu asta, ce frumos era. Câte scoici am scos din chiloți atunci. Și nisip. De la fin. Oh, Doamne. Ce nebun era. Păi m-am adormit pe plajă. Când ne-am trezit seara, era... Seara. Numai vaci în jurul nostru. Da? Mm-hmm. Știam că pe mătă am lăsat-o acasă. Iartă-mă, Marie. A fost frumos. A fost. Fost că eram tineri. Da. Acolo lumea o ia în jos. Se duce la vale rău de tot. Căsătoria nu mai înseamnă nimic. Uite, copilul. Când se naște un copil, nu mai e prilej de bucurie, de petrecere, de probleme. Problema, Maria, nu e problemă. Treaba e că ce ne facem noi cu Lia dacă e însărcinată? E groasă.